Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie. Astăzi vreau să vă fac o rețetă bună de bulion de casă, cât se poate de bio. Și pentru asta am nevoie de 7 kg de roșii. Eu am curățat, le-am spălat, le-am tăiat, ca să nu lungesc acest film. Dumneavoastră le pregătiți dinainte, faceți exact cum fac eu, așa bucăți tăiate mai mari. Și aceste 7 kg de roșii le voi transfera în 2 oale pe foc. Deci, așa începem. Roșii spălate, tăiate, mai mici, puse în oală la fiert. Le voi opări. Da, am dat drumul la aragaz și o să pun câte 2 linguri în fiecare oală individual. De asemenea, după cum ați văzut și la gogoșari, am făcut în 2 oale în același timp. Roșiile mele sunt foarte coapte, foarte zemoase. După cum vedeți, în jumătate de oră și-a lăsat foarte mult suc. Și voi lăsa să le opăresc pentru început. Scrieți în comentarii de unde mă urmăriți. Vă pup cu mare drag oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Și scrieți cum faceți dumneavoastră sucul de roșii, bulionul, mai bine zis, la voi acasă. M-am gândit să vă arăt și această minunată rețetă. Urmăriți rețete culinare cu Miha și cine nu s-a abonat este invitat să se aboneze pe YouTube, pe canalul meu de YouTube, Rețete Culinare cu Miha, pentru rețete foarte bune. Și cine dorește să intre în comunitatea miha.de pe Facebook, este și acolo invitat, de asemenea este gratuit. Mulțumesc frumos pentru susținere și prietenie! Vă pupă Miha pe toți! Așa fac până adaug toate bucățile de roșii în aceste 2 oale. Pregătiți sticlele dinainte, spălate foarte bine, sterilizate și bine uscate, până când pregătiți roșiile. O să pun și sucul de roșii aici și asta este tot. Deci aveți nevoie în jur de 8 kg, 8 și jumătate de roșii. Acum voi amesteca până când alegem pielea de pulpă. Deci să avem așa, să pot să le strecor, adică vor fi strecurate, vor fi date prin sticlă. Așa amestec până când se fierbe de jumătate, până când se alege pielița de la roșie, se desface. Dumneavoastră până atunci vă abonați, apăsați clopoțelul pentru a nu pierde din vedere niciun fel de rețetă de la Miha din bucătărie. Și o să las să fiarbă foarte bine. Până când încep să clocotească, numai bine le voi strecura. Pentru că multe doamne mi-au scris: eu nu am robot de bucătărie, eu nu am nu știu ce de strecurat. O să vă arăt cum se face prin sită această strecurare foarte curat și foarte bine. Urmăriți video de la început și până la sfârșit. Când a dat câteva clocote, urmează partea a doua. Vedeți cum se alege pielea de la roșie de pulpă. Așa trebuie să se aleagă. În momentul acela pot să strecor. Deci îl voi da prin sită. O să-l mai las încă puțin, după care opresc focul și o să dau pe sită. Să o fac cât se poate de fină. Încă câteva minute și este gata. Trebuie să dea câteva clocote, amestecând așa din când în când. Roșiile mele s-au fiert. 20-30 de minute, cam așa le lăsați, până când se aleg ele foarte bine. Acum le voi da prin sită și le voi transfera în altă oală. Voi începe cu aceasta. Cu mare atenție, arde foarte tare. Voi lua cu polonicol câte puțin și voi pune în această sită. Așa, cam 4 polonice. Și cu o paletă voi face până când o să stor tot sucul în acest castron.
Aici am și o roșie din grădină foarte mare, galben, așa portocalie. Anul acesta am avut roșii portocalii în grădină. Ceva foarte, foarte delicios. Deci sunt atât de bune. O să vă arăt cum arată o roșie portocalie din grădina mea. Trebuie foarte bine pasat până se alege, în acest cason, după cum vedeți, foarte curată această zeamă de roșie. Se poate face și cu așa o sită normală. Puteți să faceți și cu așa ceva, dacă nu aveți acest model, dar că trebuie să fie o sită foarte deasă, ca să nu cadă sâmburii în oala cu sucul. Acest surplus, pulpa de la roșie, o să o pun într-un caston pe care le voi arunca după aceea. O să vă arăt cum funcționează și cu o sită normală. Același lucru. Vă arăt două variante, faceți care aveți la îndemână. Așa pur și simplu. O sită normală. Este același lucru. Așa fac până când termin toate roșiile de dat prin sită. Este foarte ușor de preparat această minunată rețetă bio de bulion. Deci este foarte ușor și așa. Funcționează foarte bine și cu această sită. Eu voi folosi pe aceasta. Și continui mai departe. Până termin tot de dat prin sită. Dragi prieteni, am terminat de dat prin sită roșiile mele. Și mi-au ieșit așa în două oale. Una de 3 sfert și una tot cam așa, doar că aceasta este puțin mai înaltă. Acum dau drumul la foc și le pun din nou la fiert pentru a scădea, bineînțeles, trebuie să scadă. Aici am sare. În fiecare oală o să pun una, două. Pun așa până termin sare. Deci, puneți între 100 și 120 de sare, nu mai multă. Pentru că nu trebuie mai mult. Dacă vreți mai sărat, puneți mai sărat, sigur că da. Faceți sărat cât doriți de sărat. Aici la sare, mie mi-a mai rămas o lingură, nu o pun toată. Și o să pun și zahăr. Aici am în jur de 100-110 grame de zahăr, dar nu-l pun pe tot. Pun tot așa, cam 3 linguri. Pentru că nouă ne place o idee dulce să fie, să nu fie doar sărat. Așa este bulionul, așa se face. Așa, am pus circa 4 linguri, nu foarte mari, de zahăr. Și voi amesteca în fiecare oală. Și aici lăsați să scadă cât doriți. Trebuie să fiarbă o oră jumate, depinde, la foc moderat. Amestecând așa din când în când, pentru a nu se lipi de fundul oalei. O să dureze puțin, dar merită tot efortul. Este un bulion deosebit de bun. Simplu și bio. Și aici mai am roșii. Acestea sunt roșiile pe care le-am folosit eu la bulion. Și mari și mici și toate mărimile. Roșii din grădină. Dragii mei, astăzi am făcut castraveți în saramură, pe care, bineînțeles, nu i-am filmat, deși trebuia să-i filmez și pe ei. Castraveți în saramură, pur și simplu, la rece, foarte, foarte ușor de făcut, deci nu există mai ușor de așa. Așa, am făcut 2 borcane mai mari și 4 borcane de 850, pentru că am avut castraveți și, de ce nu, am zis să profit și să fac o murătură foarte bună de iarnă. Castraveți în saramură. Cine dorește rețeta, lăsați un mesaj în comentarii și o să vă spun exact la 6 borcane ce cantitate trebuie să folosiți. O să revin în curând să vedeți și cum funcționează și bulionul meu. Să vedeți cum este. O să las să fiarbă și durează puțin și o să ne vedem în curând. Rămâneți la Miha în bucătărie. Vă pup! Bulionul meu a mai scăzut, se vede, a scăzut așa de 2 degete. O să las să mai scadă. După ce a mai scăzut puțin, o să transfer tot lichidul într-o singură oală.
dar trebuie să mai fiarbă, pentru că este destul de subțire și o să-l mai las încă câteva minute să fiarbă. Faceți cu mine împreună. Arată și miroase foarte bine. Acum aici la zahăr și la sare puneți cât vă place de dulce și de sărat. Încă puțin și o să torn într-o singură oală toată compoziția. Vreau să fac o singură oală și atunci este exact gata. Ne vedem în curând. Dragii mei, bulionul a stat o oră jumate, 2 ore, trebuie să stea mult pentru a se face atât de gros cât vreți. Dacă vreți mai subțire, lăsați mai subțire. Din 2 oale am făcut o oală. Acum o să facem de data aceasta cu conservant. O voi folosi astăzi conservant. Aici am 6 grame de conservant. Îl pun în oală și o să dau câteva clocote cu conservantul. 5 minute, nu mai mult. Amestec foarte bine până se dizolvă conservantul. Dumneavoastră, până amestec eu aici, abonați-vă pe YouTube, rețete culinare cu Miha, să vedeți rețete foarte faine din Banat și nu numai. Am pregătit și sticlele, am 5 sticle, bulionul meu este gata. A dat câteva clocote, acum opresc focul și o să torn direct așa fierbinte în sticle. Am vrut să vă arăt roșia mea minunată, galbenă, roșie din grădină. Vreau să tai să vă arăt cum arată o roșie galbenă în interior. Poate că aveți și dumneavoastră în grădină, dar este senzațional de gustoasă și de delicioasă. Așa arată roșia galbenă. Și foarte mare și foarte bună. Acum voi lua sticlele și voi turna bulionul fierbinte în sticle. Și iau așa o pâlnie cu gura mai mare și cu un polonic pun în fiecare individual până umplu sticla. Cu mare grijă că este foarte fierbinte. Mai amestec din când în când, pun capacul și merge în cămară. Este destul de gros și foarte delicios. Încercați rețeta mea cu mare încredere. Prima sticlă este gata. Așa arată bulionul meu. Foarte fain. Roșu și un pic gros, exact așa cum îmi place mie. Acum pun și capacul imediat și sigilez foarte bine și poate liniștit să meargă la cămară. Încercați rețeta mea cu mare încredere. Trebuie lucrat cu mare grijă pentru că este foarte fierbinte. Am pus toate sticlele, le-am umplut. Voi pune capacul, nu este plină, dar nu este nicio problemă. O să pun capacul și închid hermetic. Este ceva senzațional de bun și de delicios. Eu așa am preferat această consistență. Dumneavoastră faceți cum vă place. Culoarea este super faină. Și mi-a ieșit 2, 4, 6 sticle de în jur de 750 de mililitri. Această sticlă și mai încă o jumătate. Deci, suficient pentru mine acum deocamdată. S-ar putea să mai fac, nu știu sigur, dar roșii mai sunt în grădină. Aici am un lighean unde voi pune așa un prosop de desubt și va trebui să lăsăm bulionul acoperit la căldură până se răcește la temperatura camerei, după care merge în cămară. Punem așa frumos una lângă alta, pentru că trebuie să stea așa puțin la căldurică una lângă cealaltă, până la răcirea completă.
Perfect. Voi acoperi cu un prosop și gata. Gata cu bulionul. Deocamdată încercați această rețetă a mea pentru că este super faină. Și rămâne deoparte până se răcește. Acum într-o oală o să pun la băi mari castraveții la rece, care v-am zis că v-am făcut o rețetă de castraveți în saramură. Așez castraveții direct în oală, câte 3 borcane și o să pun apă până la această dungă aici. Și pun la sterilizat, după ce începe apa să clocotească, circa 25 de minute, nu mai mult. Acum pun apă peste și o să dau la fiert. Așa, până la dungă, pun pe foc și în momentul când clocotește apa, îi voi lăsa să se fiarbă. Așa fac, mai am încă 3 borcane și o să îi fac pe toți. După care o să revin și cu rețeta de castraveți în saramură, să vedeți cum arată după fierbere. Rămâneți aproape. Dragii mei, pentru că astăzi am făcut bulion și așa arată o sticlă, i-am etichetat-o, am lăsat să se răcească și am pus etichete așa frumos, suc de roșii sau bulion. Vedeți ce superbă această culoare. Și este destul de gros. Acesta l-am făcut acum. Și am mai făcut astăzi și nu am filmat castraveți în saramură, pe care tot astăzi am făcut și pe ei. Arată extraordinar, i-am etichetat și pe ei, am pus etichetă și am să vă las la ambele rețete pe care nu le-am filmat, la gogoșarul cu muștar, să vă arăt și un gogoșar cu muștar cum arată. Așa arată gogoșarul cu muștar. De asemenea, cu etichetă frumos, deci are muștar în compoziție. O să vă las și pentru acesta rețeta. În descrierea filmului o să aveți rețeta de gogoșar și de castraveți în saramură, plus rețeta de la bulion, de la sucul de roșii. Așa că am făcut foarte multe lucruri astăzi pentru toamnă. Mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine până la finalul acestei rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la un nou video, toate cele bune, pe curând!